Am primit o scrisoare cum că s-a greșit cu medalii. Da, știu că eu v-am trimis-o. Mergeți liniștit acasă și vedem când vă vine răspuns și la cererea. Am găsit un turn nemțesc, îl uitase de acolo, în grav, așa, și am tras în comandamentul hitleristii. Am făcut praf l-am făcut. Tu ai tras? Păi, eu am tras. Că de ce crezi că m-a decorat? Și pe urmă au venit comuniștii, ei au venit cu tancuri. Dumnezeu dragă, uite, am aici o cerere de protest semnată de mai mulți veterani și de vânători de munte care cere să nu îmi retrageți medalii. Alo, Corneluș? Eu sunt tată. Ce, nu s-a întâmplat nimic, ce se întâmplă? Vezi, asta te preocupă pe tine acum, de unde am eu numărul tău de telefon?